Mergem, colegul? Prin hartă, mă, nu... Colegul, mergem, nu? Stai să pun punga pe cap. Hai așa. Hai mașină. Acum. Așa. Așa. Încet. Intră acolo. Că-i pun centura, colegul. Acum. Ză, ia, fă și tu schema aia, că eu m-am... Acum venim acasă. Bună dimineața! Găsui tot, băieți? Hai, colegul. Hai. Da. Găsit un ospatic, băieți? Continuă, mergi. L-am călcat pe mână. Mai trebuie. S-a băgat în față. Colegul, pune pe Waze, te rog, aici. Aici, că în board. Ok. Bă, vă aștept acolo. Toți la casă, hai. Vă aștept la bancă, că eu sunt la bancă deja. Care? Care, mă? A zis Lunar. Ia vezi că cam vorbești tu mult cu ăla din mașină cu geamul închis. Eu? Nu, eu. Păi geamul lui Care, deschis. bă băieți, care bancă? Codul poștal. Ei, mă! Deci organizați nu sunteți. 37, o să vezi în o bancă. 137. Nu, să-mi bat piciorul, îi las-o staticul și nu mai, gata, nu mai dau niciun jaf. Ziceți codul poștal. Acum. Deci că vin eu cu tine să te... 437, 437. 437, 437, 437, 437. Nu pierd nimic. 437, Hai, vorbe. mergeți la joc. Alex, nu mai e loc. Încercăm. Vă aștept, vă Trebuie aștept. pe GPS, Stai om de teren dacă vrei, trebuie Alex. pe GPS, colegul. Nu are voie, nu are voie. Ba da, avem voie. 5 în bancă și 2 Așa, oameni de Colegul, teren și un uite-te, nu sniper. știi să vezi? Băi, sniper, doar hitman-ul. Ce, mă? Zici Hitman-ul? Mă, cine sună, mă, Hitman-ul? Nu știu, că acum ai Trebuie să dat aici 3 din că... 3. Bă, Alex, să vezi că trebuie să fii full negru. Bă, de ce sunați, mă, Hitman-ul? Nu a sunat, dar am auzit pe Nu ai cineva. voie de să stai sniper. Mă? Nu Cât știu, am dar a mințit, vorbit mă? și după aia s-a îndepărtat de microfon. Cred că s-a speriat de ce a zis. Mamă, da, m-ai lovit în Vreau unul dușmănie, să sune nu la știi să Hitman mergi. să stai sniper, că Păi n-am stai voie așa, tot seama. trebuie să... Nu știam, nu trebuia că să suni nimic, hitman-ul dacă ca să stea... Nu, Bă, mă, nu unde ai vrei să voie, ții mă, mafia, ești- bă? Înseamnă că tu nu Băi, vezi bine. sus. Pe unde mergi? Ești în stare de ebrietate? Ce Hai, ai? bă, că n-aveam voie. Pică orașul. Bună dimineața. Test SOA, Care acolo oraș, scrie cap? acolo. La Astea. SOA. Pro for Kings. Aha, l-a pus pe teste acolo, Ia pe unii gen. Să... Astea. Hai toți Sunt la trăgeți dimensia la 437. voi sunteți nebuni. Vreți să vin la, ca om sniper, da sau nu? Stai, jaf de la obraznică. Deschid eu și să-i dau centura. Nu, Ștefan. Ștefan. Mă, toți Cred că gata? n-are treabă, Dați, hai. dați Emile, dă-i la highway. Frate, Ce dar m-a n-are niciun speriat sens de gen să ai voi, 4 Hai, astea că o să toți omoare la alte mașini. 437. Păi la nu, mă, 437. să fim 4 ca să putem să luăm unul static cu noi, gen, să... Păi dacă nu o să avem- luăm, dacă noi să fim mai multe mașini, o să înceapă să tragă în altă mașină care este. Nu o să fim Înțelegi? mai multe, o să fim doar o mașină. Păi cum? O mașină în 5? Da, frate, unii se sacrifică, aia e. Unii se... Mai am- Bă, Sau da, bine, chiar mă. dacă suntem mulți? Mai e o Hai mașină, ți mai e fii o mașină. atent, Ștefan Hai, se gata, sacrifică veniți. pentru noi. Eu sunt de O să teren, măi. fie... Ia uite. Ștefan o să fie trăgaci, că el Unde ai se văzut o crede static trăgaci cu pe mască? Fii credit. atent. Puțin, tăceți puțin. Poftim? Cât sunteți în bancă? 5. 5 în bancă și cât suntem afară? Eu cu tine și atât. Păi Hopa! stai. E jaf, e jaf aici. Gata. A, ba Care, nu, mă, e, că stai să-i lăsă, noștri? stai Nu-i lăsă, mă, stai e lăsă. de la noi, e de la noi. Repede, spargeți camerele ca să nu mai ne dea lui grosul. Alex, tu cu mine. Alex, Te duci, băi. Unde să stau? te ajut pe 3. Lasă-mă și tu undeva. Spargeți camerele. Am Aveți spart. GoPro. Da, Am eu am. GoPro, am eu GoPro, da. Bă, Haideți. dar Acolo, Ați gen spus dacă mă totul? vede pe mine.
Când mă vede pe mine ca om de teren, n-are voie să tragă mine direct, da? Da. Da. E zici că să nu ne caute, ai înțeles? Da, nu, doar la sniper o să trebuie așa. Hai, gata, dau japul. Bine? 598 de saci. Fiți atenți, ăsta, Alexe, să-mi zici când vin să te iau. Eu vorbesc pe poliție. Cu polițiștii ăștia. Bă, deci fiți atenți, cum facem să scăpăm, că acum la asta m-am gândit. N-avem Eu omorâm mașină pe acolo. toți. Da, mă, da, eu omorâm pe toți tu ești. Cum? Dar nu-i omorâm, gen, dacă vine să vă caute, puteți să-i omorâți, gen, dar o să înceapă focul, știi, gen, o să ne chinuim pentru asta de ce airea. Păi da, dar pe Eu Alex zic dacă să, îl fiți găsește. atenți, eu zic să Stau și stați aici. ascunși, dar să vedeți în același timp. Dacă vă Oricum caută stau sau nu, aici. adică să Dacă stați ascunși plecați- și să nu vă vadă. Pe mine mă lăsați E aici, gata, că mi-am acolo găsit nu locul. se găsește. Hmm? Dacă plecați, plecați fără de mine, că păi eu mă ascund aici. Da, stai bă, cătușele, trebuie să-i deschidem ușa, trebuie să urce, nu Bă, de ce urcă. stați puțin? Cât sunteți în bancă? Toți. Păi și câte 4. mașini? Suntem 4 în bancă. Avem două. Păi, Două sau ăsta, trei. Avem pe 4 patru mașini. statici și puteți să cereți 2 mașini, nu? Fiți Avem atenți, deja faceți mașini. într-un fel, Avem deja mașini. avem de cu băieți. 5 locuri? Nu, am prea busul meu și... Cu totul, băieții? Păi da, și fiți atenți, vedeți cum faceți să-i prostiți pe aia, gen, să ne dea mașinile la 2 pe gratis. Și să luăm o static cu noi, puteți să merge așa. Că suntem copii orfani. N-avem casă, n-avem mamă, n-avem frate, n-avem surori. Că nu știu, unul a fost prost și ne-a dat, odată la un jaf, mi-a dat gen 2 mașini pe gratis, fără să-mi ceră nimic. Păi e normal ca să le faci și tu recomandare. Hai. Mamă, joacă pe asta, am găsit garaj unde să mă bag. Bă, ești nebun? Lunare, tu nu-i auzi? Garaj de ăsta funcțional unde să mă bag cu mașina. Ce, mă? Bă, e atelier de ăsta aici, Ce atelier, mă? de tenis. Gata, m-am Și? ascuns aici. Acolo, mă? Acolo e de prea departe. Ia, Nu are venit o treabă că mașină. îi dau cu 300. Uite o mașină, s-a pus pe acolo. Am văzut, am văzut. Ce-l iau? Iau pe ăsta. Păi n-ai voie, că sunteți deja 4 în bancă, nebune. Zi să pleci. Gen o statici. Păi suntem 4, ai 400. Hai că a ce venit și căutăm, mă, smurdu, a smurdu? venit și smurdu. Smurdu. Aveți smurd în loc de poliție. Hai zi. Ah, A venit poliția sau încă n-a venit? Aveți a smurd. venit Tu trebuie să știi, Alexe. Păi dar că nu tu vine, ești mă, a sniper. venit smurdu, nu știu ce caută smurdu acolo. Dar n-ai Zic, terminat Soccer is figurile. Să nu aveți treabă. Că vine garda peste Ah. voi, băgați mașina pe laterale. Ia să opri mașina de smurd. Nu, că nu știam mă, că l-ai la ei. terminat. Dar nu trage, nu trage, nu trage, Nu Gic. trage. Că Cred că sună Vine la un poliție. mersan spre voi. O să dea backup-a. 100 de probleme, 100 de procente Ce că o la să dea backup-a? backup-a. Ce la backup? Ești mai prost. Ah, Ai filmarea pornită? Da. am nimerit-o pe asta. Backup ai blacklist cumva? Nu? Păi și ce e ăla? Greu să vă greu pe vorbă. Ce era? Buștar ketchup. Vine să te dau să vin acolo să te dau capul de pereți. Hai vino. Ne ține. Zi vorbește. Burger și ketchup. Burger și ketchup. Burger ketchup, da. Vezi că poate mă transforma în interlop, ia vezi. Da? Pol de la, pardon. Da? Zi-mă ce-i backup că te bat. Backup. Și ți era greu să vorbești? Nu? Ce înseamnă? Nu, Ce ia uite cum înseamnă? stă smurul după acolo. Ce Nu, înseamnă dar bă nu ți-ați cu beca? armele în mână, băieți, nu ți-ați cu armele în mână, doar să Ce crede înseamnă că... bă beca? Nu, deci lasă-mă în pace, că deja... Ce înseamnă? Backup. Și nu vreau să Ah. mă că stânăr. Băgam mea și picioare, nici n-am apucat. Era greu? Ci că e jaf la Pacific. Lasă că joc Terminăm ce-am și plecăm, băieți. Filmați, da? Da. Nu normal. pușcați, nu pușcați. Da, filmez Pușca, nu normal. trageți nimic alea. Hai luăm o dată. Terminăm Că e rapid și jaf la plecăm. Pacific Câte și secunde mai gata. ai? Mor toți Terminăm aici interlopii, și am plecat, interpol. băieți. Aș vrea să Terminăm vreau aici. Nu mai Bine. vorbiți, nu mai vorbiți pe mult pe stație, nu mai vorbiți. Pe care pune manele? Puneți mă, Static. tăceți din gură pe că... Mă duc să văd ce vrea smurdu. Stai acolo.
Nu mă, că e stai, că doar vreau să văd ce vrea. Chestii de genul, eu trecem Nu, că e entertaining, ia uite. Vezi că Ia, hai că vin și eu acolo. Ce Se să iei pare. acolo? Dixie, du-te înapoi în bancă. Eu mă prefac că Dixie, du-te să... înapoi. Să vezi ce-l confund pe ăla acum. Pe medicul ăla. băieți, revin imediat 2 secunde, vă rog. Bă, am înțeles că te doare stomacul, văd aici chiar. Militar. Militar, duceți-vă înapoi în bancă. Hai, bă, pleacă de acolo, Du-te Ștefanie. ca om de teren. Ce cum te Ce ăsta? cagulă? Cum? Nu, nu băiatul ăsta. Mi-am făcut găuri ca să arăt așa mai trendy cum să arăt. Mai fashion. Cât mai ai? Lasă-mă că mă vede că am veste. 264 de saci. Crede că sunt Interpol. 264 de saci. Poftim? Mă auzi? Bă, băieți, mă scuzați. 64? M-auziți? 254 de saci. La cineva la scară, pe cuvânt. Scuzați-mă, OC-ul. Cum ăștia au avut deja jav la Pacific, de-aia nu vine. Așa. Cred că sunt toți Interpoli morți. Mai cred. Da, da. Vine să zic interlop. Pușcați. E entertaining. Am omorât toate camerele. Eu n-am nimic în Camerele. E chiar... Le-ai rupt? Domnul. A venit un Rolls Royce alb. Îl văd, îl văd. Jos, s-a dat Hai că jos? trec eu. Da, mă uit la el. Nu trăgea. Păi ce, Dicot? Știu, Dați-vă pe el, în stai, canal. nu trageți, uitați-vă pe el, du-te Ștefan lângă. Săceți. Nu e Interpol. Nu e Interpol, s-a oprit la magazin. S-a oprit? A plecat. Nu e, s-a oprit la Dar magazin. ce a vrut medicul ăla, zi și mie? Ce? Ce a vrut medicul ăla? Cât mai ai, Ce zic, mă? vorbe, cine a apăsat pe butonul ăla de stație? Ce a vrut medicul ăla? Mă, Și că nu l-am întrebat. Uitați, o să dea Ie. de la. Nu tu să mă întreb? vorbește ăsta care taie șuruburi. Hai că pleacă. Mă auzi? Mă auzi? Raportul. Da, Câte mă. mai ai? 180 de saci. E bun, 180, haideți că, 180. haideți că nu mai avem așa, am 880 saci mici. 180. Bă, care bagă manele acolo? E unde ăsta, las că vorbim după cu bun de masă. Asta că vorbim după dacă mai băgați multe manele. Bine, normal nu e, da. Da, să nu vă luați urâte. Carmen. Ia zi, frate. Să intru puțin în bancă să văd ce ziceau staticii? Tu, dar arată bine fata. Stai? Nu vine nimeni. Băi, și acum. Nu, am auzit că ai cu mașină. Are și bani, are de toate. Unde știi, mă, că ai un bani? Zi-mă zău, tai? Hai pe la tortura, știu. Are secții? Aoleu. S-a speriat ăsta. Da, că-i dă. Trag glonț în cap. Așa, da. Da, bă, Carmen, dacă ne lasă băieții ăștia pace, după te dau o tură cu mașina, zău. Cât saci mai ai? A, te duc la mec viața mea, nu-i problemă. Sau vrei la chei. Ia, tu decizi. Dacă vrei cu cât de-alea saci? că nu știu unde vrea, Prima nu asta. știu unde vreau să merg. Trebuie să vă întreb ceva. Bă, cum e trătai Bă, mortule. Mă bag și eu pe filie cu fata asta. 76 de saci. Cât? Cât? 76, 72. Bă, ce nu vă convine aici, că vă aud după Pro e semnal de acolo. Ce să fie? Ce nu vă convine? Ce să fie șef? Tinder în viața reală. Vezi că știu. Zi-mă viața mea, Carmen, te duc la mec? Nu, stai așa. Nu, că se supără tot. Ah. Păi, și ce? Nu e bine cu doi? Îți dau și eu bani, îți dai și eu bani. Bă, da, fac și eu dată, că deja mă enervai. Cum adică pe ăștia? Trei și afară, mă. Eu. Bă, n-ai voie bă să dai și afară? Elicopter. Văd și eu ce e aici, eu înțeleg că Ce- stau ce- și Vezi ăștia, pe geam, ai geamuri. stau și Ia uite. ăștia fix împrășteți și nu pot să mă mișc. Bă, tu ai vreo boală? Ce ai? Da. Nu tu. Vă auzi? Te aud, dar stai puțin, că sunt mirat de ce faci asta. Unde și mie bugărul pe cop, zău? Domnilor, sunteți cu nene?
Suntem, dar tu nu vezi băiatul ăla din față. Dumnezeu fie cu noi. Gata, ați terminat? Ok, așa. Da, mă? Da, acum, stai puțin. Bun, haide. Ștefan, vino să mă ieși, hai plecăm. Luați aceiași ostatici dacă nu vin poliția, hai. Cam haideți, băieți, plecăm. Haide. Oh my god. Picioare! Băieți, haideți, plecăm. Eu mă ridic așa ușor de vară. Hai băieți că mă duc la elicopterul de la casă. Unde mergem Nu, băieții? mă, La altul. toată lumea, urcați ostatici și pe lancia. Eu mă duc cu elicopterul să depoziteze asta. Să vă duceți acolo să luați banii de la băiatul ăla de la Lester. Acum mă duc să iau banii de la Lester. Hai, du-te. Mă duc să-mi iau elicopterul mai Ai întâi de la GoPro-ul casă. pe piept, da? Asta e Da, GoPro da. pe piept. Totdeauna, 24. Mă duc să-mi bag benzină în mașină, după mă duc la Lester. Acum te duci, că acum nu se termină. Stai, unde-i de la, mă? Mamă, acum vine poliția la voi. Repede. Mă duc Pe lanț. Emilie, Da, bine. urcă mai repede că avem poliția. Dar eu m-am dus deja la casă mă duc să-mi iau elicopter și să mă duc să livrez. A venit poliția, dați repede. Dați repede. Poliția, Ei, a încă venit sunt acolo, poliția. știi, nu? Lasă că noi plecăm. A luat Plecați, poliția? veniți și luați-mă. A plecat? Luați-mă. Stați acolo. Acum venim. Mă luați, plecați la magazinul ăla, acum plecați în față, băieți. Acum venim, stălăm. Stâlp. Mergeți tot în față, că Unde sunt ești, acolo, Omar? sunt Bugatti-ul ăla, în Bugatti-ul ăla. În Bugatti. Și cum e cu poliția? Băieți, mi-auziți? Taci. Ai dus, mă, banii la Lester. Coi, 2 minute. Ah, ok. Bugatti, mă? Bă, s-a înființat medalii în cartel la Chimara. Bloods, care e iCutux? Bloods. Ce căcat. Următoarea bancă. Bă, stai, mă, că noi l-ajutăm pe ăsta. Salut. Aoleu. Jeff? Cred că e mașină. Unde Ce să sunteți? facem? Hai după ăla. Cum n-avem ce să facem? Ce să facem, l-a prins? Păi și mergem cu mașina după el. Care era, bă, din Martin? Hai. Bă, care era din Martini? Whisky. Ok. Hai că am zis și eu whisky. Unde mergem? Nu știu, trebuie să iei Călunar. Sau Ștefan. Gata, am luat. Pe cine ai luat? Ostatici am luat. Ostatici, 100 de milioane de bani murdari, 50 de mări Da, sindicat. foarte L-ai luat? Cât ai luat?
100 de milioane limba murdar, 50 de monede sindicat. Cum mă, Lunar, că n-am înțeles? Scrie pe Hai că chatul da, de la, nu e de la adevărat. mafie. Am fost sarcastic. Te-ai luat azi. Unde mergem? Cât ați luat, mă? Foarte mult în sus. Stefane, unde mergem? Că eu pot să mă Eu trimit nu pe te-am tine. chemat nicăieri. Eu Ce cred că facem? știu unde mergem. Ce facem? Acum toți acasă. Toți acasă. Dar mai aveți Trebuie o să nu statici se cu voi? Sunt 2 din 4. Mi se pare... Duce acasă o staticii. Dă-te-aș fura mașina lui asta. Să-mi vreau să-l prinde. Ștefan! Urcă să vezi că prinde. Vino că conduc sau conduce. Cât ai luat? Acum unde mergem? Luam, mă, de acolo. Unde mergem? Bă, vedeți că vinde 197 sulf. Avem Cât ai nevoie? luat, mă? Cât ai luat? Cât ai luat? Treaba mea, na, hai. Zi, mă. Ce vrei să știi? Știi că curioși mor repede. Bine, bine, zic cât ai luat. Bine, lasă. Nu spun. Mă, păi aici e toată... 3 milioane de bani murdar și un sindicat. Oare ce se iau? Atâtea ați dat toate Perfect. băncile mici. Bă, dar sus bac cu totul sau care mergeți pe sandwich? La ce își dăm? Că mai am o statice aici, mașină. Și se... Ce? Le dau drumul, băieți, le dau drumul. Nu. Hai, mă, să mai dăm unul odată, ce naiba facem? Păi da, mai dăm unul, îți dai seama, dar nu le da drumul. Hai. Mă, vere, mă auziți? Mă aude cineva? Da, te Da, mă, aude. eu. Hai, că da, jaf. La ce bancă dăm? Să mai dăm unul. Lunar? Lunar cred că e mort pe aici, pe la banca asta. Bă, Lunar, unde ești, mă? Cum te găsesc? Mergem tot la ceap sau? Cam scump. Pe ce recităm? Că dacă vin și eu. Mamă, dar cui Lexusul ăsta și cât o da pe el? Aia. A cui și cât o da pe el, am zis. Bă, dar Nu urât știu, e n-are ăsta bani. să mă bată, Vinzi, mă. Bravo. aici, Ștefan. Brabusora. Ia lua Nu. aia, mă, am dat deja. Nu-l vinzi. Tu nu vezi ce urât e în ca... Bă, dă-te unde cheile, ia zi, repede. Hai. Zi, mă, vinzi ăla. Ia Ai lua 3 aia, secunde. mă. Ia lua aia. Nu vând, mă, ți-am zis. Fii atent, ține space-ul și W-ul să vezi că scoate foc prin... Bam, Aici. bam, bam, bam. Uite, scoate pe aici foc. Bă, Am da. văzut. Dă-te. Bă, dar tu mergi pe cai, eu Vincenzo. E la asta aici. Hai, de ce ești îmbrăcat așa? Da, așa sunt îmbrăcat. Braci așa lejer, uite, iei maximum pistolul ăsta și le dai cap, direct și-ți morți. Înțeles? Tutorial. Ia dă-te jos de mașină.
Care să ia galben? Bine. Care să ia în galben? Te omor să moară ce-am pe casă. A, mă, să mergem o dată la așa, vezi. Bă, care a plecat de acasă deși era îmbrăcat în galben? Nu am fost îmbrăcat în galben. Și acum e Rolls Royce-ul ăsta așa. Bă, Vicezo. Cât ai dat pe Rolls Royce? De ce mă întrebi? Bă, dar voi, care e acasă acum? Eu. Eu. Țineți pe Da, fiți voi atenți sunteți care e schiori? acasă. Voi sunteți schiori? Ce? Sunteți schiori? Venise doi galbeni de la altă mafie la noi Schimbați acasă. cască, ce ați venit aici toți? Ia gura, bă, a venit doi de la o altă mafie la noi acasă. Sunteți schiori? Da, și ce? N-am Stai, făcut, stai, n-am stai, scos zi să armele. aștepte, zi să aștepte, că N-am vine scos ursul. Păi i-a plecat, i-am urmărit acum, i-a plecat. Sunt o grămadă de oameni acasă, dar nu-i vede nimeni. Ia uite. Unul cu un Acum e Rolls Royce-ul Mercedes. ăsta, că vreau să-l Nu, cumpăr. ceva Mustang, dă-te jos că mă duc să bag motorină. Cât ai dat pe Ce el? culoare avea? Foarte mult. Grămă. Ce Nu culoare e avea? Dar blindat. și car meeting acolo. E blindat. Vrei să Ce încercăm? culoare avea ăla? Fii atent. Negru, mă, negru. Cât ai dat pe ăsta? E, voi este la Trei în care mă parbriz. întreba că dacă le Poftim. cumpăr Bă, mașină, cât ai dat pe să ăsta? sugă pula. Mult. Cât? 200 de milioane. Și a venit cineva acasă la noi să te întreb dacă cumperi mașină. Nu, aici au venit, m-am întâlnit cu el la benzinărie și a zis că nu le cumpăr mașina și să sugă pula și au venit după mine, cred că, dar nu am văzut. E altcineva. Ia sus. Vin imediat. Mai dăm jac? Nu mai dăm cu aia, nu mai dăm, îi lăsăm pe ea mașină degeaba. Dă că eu mor atunci. Ia fi atent. Chiar da, și-a fi nu a venit poliția. Ai văzut? Da, m-am dat și ăștia din mașină stau degeaba și voi nu faceți nimic. Hai să mai dăm un Păi- jaf. Hai să mergem. Hai. Hai! Cu doi, Hai. și acum nu vine. Hai la banca asta de lângă. Hai. Hai, asta de lângă. Neapă, Stai mă, hai. că stai să vină Ștefan. Nu, eu stau acolo. Gata. Am ajuns. Vin și eu acum. Hai. De lângă... Hacker. Variază, adică undeva la Câte ostași mai avem? Noi am pornit cu misiunea că vom fi încet un STEM hub pentru Iași și că vom Mă duc da să cât iau mai multe mașină. persoane. Să vin acum. Hai, bancă. Dați-mă de mânuță, hai. Noi suntem la bancă, am dat jaful la început. Și cine v-a lăsat? Nimeni. Nimeni? Vezi că eu sau ăsta Alex Nu trebuie să vă mă, lăsăm. n-am început jaful, dar suntem aici, am pus-o statice și vă așteptăm. La ce bancă? 663 de lângă noi, că e de la lângă hacker. hacker. Și că n-are bani sărac. Nu e Da, eu scumpă joc. mașina aia. Ziceți că să-l încep, ok? Dar vrei să dau eu sau dai tu? Că trebuie să ai minim 100 de luni. Cât ai? Cine Ce n-are trebuie 100 să de am? luni? Cine are 100 de luni? Cine nu are? Fii atent, le dau cu muscheta la ambii la o staticia, fii atent. Da. Îl încep? Da, dai. Poți să începi. Avem 4 statici, da? Trebuie să Da, ai o șefule. geantă în spate pentru a șefui banca, așa am geantă. Ești- Urmă. Dă că dau eu, dă că dau eu. Coaie. 4 statici, mă? Cum te cheamă? Câți o statici aveți? 2. Bă, frate. Ce faceți mă cu doi? Bă, Stai cu mâinile în braț. Banca mică minimul Undă 2. Și puteți să stați și cu 2. Cu ce și cu mâna goală cu 2 statici? n-are mă nimic. Undă verde, mă, ne batem cu ei. Nu ne batem, Nicio bă, undă bă. verde, nicio Da, undă ne verde. Putem să trebuie cerem cale jafuri liberă, făcute. maxim cale liberă. Șefule. Să luați pe statici, pe 2 statici dacă aveți. Și te aia cheamă? plecați. 10 secunde cale liberă, luăm pe 2 statici, Da. mă doare în Cine cap. și ăla care rămâne în spate, aia e. Ești Da, obraz, corect, Se corect, descurcă Alex cu ei. corect. Hai, Și eu poate. începem. Nu? Începem? Sunteți înăuntru în bancă. Hai. Mai trebuie să așteptăm 81 Păi de ce secunde. scrie? Sunteți Adidas și înăuntru în astea. bancă. 5, Ce? Ce Adidas și ăștia, măcate? 5 suntem. M. Mai trebuie să aștept Scrie 7. M pe ei. Nu, doamne, scrie R. Eu văd că scrie M. Nu știu, A spart camerele. de la Nike după Că vine un Bă, un colegul, ăsta tu ce înăuntru, vezi? un Nu scrie civil M. de afară. Luați-l cu mine sus.
Mâine sus, e hai, luat. Sau se întoarcă. Se întoarce. Șefule, dar voi sunteți familie, că vă văd așa mulți. Nu. Suntem prieteni și ne Nu, suntem cunoaștem bine prieteni și și ne suntem cunoaștem. șmecheri. Da, corect. Zău. Zău, Păi așa. și... Cum fac să fiu și eu prieten cu voi? Suntem prieteni când eram mici, de la 2 ani, jumate. Bun. Păi nu trebuie. Păi, voi n-ați spart nicio cameră, mâncați așa cura voastră. Vreau și eu să fiu prieten cu voi, zău. Bă, care e afară? Zic să intre în Îmi bancă. place de voi. Nu mai vă place de noi. Bă, ăsta e roșu. Pus un BMW negru Ia, lângă doi pe bancă, Da, intră în să te bancă. țin. Hai, Ia uite, mă, hai. Squid Game. Da, mă, Bine, ia, lăsați-l pe ăsta. Hai, Ia bă, și ăsta bă, roșu. acum. Toți. Ăsta, Bă, hai. avem Squid Game. Eu sunt cu voi, băieți. Vino, frate, vino în bancă, te omor. Care-i cu noi? Ăsta cu... Da, ăsta în galben. Ți-am dat. Nu vreau să Nu vină știu la partul, roșu în bancă, pare i-am dat mare. bani Care- direct. Care era cu un BMW și mă urmărea? Eu? Nimeni. Absolut nimeni. Vezi Nu că știu că eu venise n-am o benzin. mașină neagră mai devreme, de la, nu știu, era îmbrăcați în galben și Am venise la început noi jaful, am acasă. început jaful, gata, am început jaful. Negru. Din stânga. Eu am M8. Competition. Eu am un rozet la de la poartă. Bun. Unde ești, mă? Cine eu? Să trăim Chiu. Mă pregătesc, mă Bă, duc de și eu la aici pe ședință tabletă, sindicată. 11 Interpol. 5 dicot. Să mă duc eu? Vrei? 16 polițiști, nu care. Trebuie merg, dacă nu. Vedeți, poate ziceți după. Păi se strică PC-ul în 10 minute. De la WhatsApp. Aole. Poate ziceți că sunt cu voi. Bravo, băieți. Da? Întâmplat. Dăm șef. Era mine? Bă, dar avem unul static îmbrăcat în galben. Dacă nu vorbești. Da, te-am dat reload. Hai! Am început să te acasă. Chiar așa de tare. Bă, dar cine Oricum negociază? suntem 5. Alex. Hai Stau că ca om Alex, de eu teren sunt să ca- eu ia sunt să-mi iau sniper. atașamentele Hai, și vin acum. Sunt Hai, sniper băi, eu. sunt deja 5. Nu, că deja Ăsta, am cine e în început asta. bancă? Cine din voi sunteți în bancă? Eu. S-a apăsat pe stație Cine e în ăștia care bancă sunt. unde voi... Cine pe stație a apăsat pe cască? Nu știu. Ziceți unde sunteți, că mă pun om de teren. N-ai voie acum. Sunt deja 2. Avem deja Nu, 2 om ăsta- de teren, Mă avem pun un sniper. sniper. Avem De deja, nu mai ai sunt eu. nevoie Suntem deja să doi. Sunt eu. Mă pun o static. Hai cu. A, Frate, pune-te vin un coace la pasagerul, nu? Și să-mi faci... Să nu mai te plictisești. Ia vezi că vine un BMW spre voi. Pune-te mă înapoi. Unde? La ce bancă? Că vin acum. Mă, ce, Bă, nu da, mai noi- trebuie. Noi suntem 6 să dăm jaf și avem 7 mașini. Păi băieți, stați cu Ștefan în mașină și gen stau doar în mașină. Nu mă voie. blocați și voi poliția dacă se vine. Mă duc la PPA, nu mai interesează. Dacă n-aveți ce face, intrați în mașinile de poliție cu mașina mare. Bă, vedeți că vin mașini spre casă. Ce mașini? Știa. Ate în drum. Toate țăranii. Intră în ei. Poți să mă scarpe și loc? Mașină. Ai și ceva de mașină. Cine e? Lunar? Cine e? Păi da, scarpe-ne-mă și pe mine. Da, intră în zilul ăsta. Am plecat băieți. Sunt la jaf. Păcat că nu mă vezi pe mine, trăgați. Păcat că nu mi-a spus, țăranilor. Erai mort. Bine, mă, poți să iei pe căscuță. Mamă, ce mi s-a făcut care. Aoleu. Aveți să mă ceva? Dacă ați pierdut sau dacă ați câștigat. Bine, mă. Ați dat drumul deja la joc? Da. Unde mai aveți? Cât să-și mai... Vedeți că dau ăștia jaf și la Câți? Vancilinco de bijuterii, Să-și mai... la Burton. Mă auzi, colegul? Colegul? Aveți, eu Colegul, mă auzi? Da, l-am și eu. Mai am 378 de saci. Vedeți că nu pot să vorbesc în timp ce, cum să dau, la drill-ul ăsta. Nu știu de ce. Că vorbesc pe cască cât saci am. Ocupați vormi. Dar tu câte monede ai luat din jaful ăla? Mam. Una. Ba! Da, stați bine acolo.
Vrei să-ți arăt și filmarea? Nu. Că trage vântul de la ușa asta. Știți că acum Jeff ăsta se filmează, voi vorbiți plin de ochi. Cum ăsta cu dreaduri din fața mea, din dreapta? Cum te introduci? Ce? Cum te introduci într-o conversație? Păi nu eu vorbesc, ăsta vorbesc. Bă, nu mai mă împingeți că dau cu capul în ușă, bă. N-are nici că tu ești A venit mă poliția. Nu a venit nimeni. Eu când vine poliția. Nu mai vorbiți Câte ce mai ai, vă câte zic mai eu ai? dacă e ceva. Câte mai ai? Asta e important. Emile! Da. Câte mai ai? 316, nu mai vorbiți. 316 băieți. Sunt nou în orașul ăsta, dar am fost bine rodul tot la viață. Cred că mai poate să Da, pe Cristian. intră, dar nu mai este. Da, e așa, să vezi, gamin. Păi nu știu, mă uit la băiatul ăsta cu plafon. Deci tu o să să plimbi aici cu mașina sub mine? Da. Du-te mă de aici. Oh. Ce să fac? Câți ai mai? 13 luni așa de când sunt eu, că am 22 de ani. Câți ai mai? 280. Numărați sacii de acum. Nu, stai, Minirșal. Era că privit ăsta de-al. Da, mă, șefule, zău. Bă, da, ați început, mă? Eu un acolo la safe. Noi am început de mult, dar nu vine poliția. Păi, gardă unii dracu ei. Ăsta e al doilea joc. Vreau și eu să fiu prieten cu voi, zău. Da, n-ai avut. Mai târziu, Că... Eu n-am lui șefule, dar am experiență în alte orașe și vorbesc pe bun. Că papa mașini dacă nu. Băieți, dar câte luni avem nevoie? Am mașini? Hai. 150 aveți. Băi, am să mă urc Bă, în mașină. 25 de secunde, urcați într-o mașină. Mă să urc eu. Alegi și tu una mai frumoasă așa. Ba mea. Alegerul. Dacă nu mai vine, nu mai mergem la altul. Mai bine... Dar mă luat și pe mine. Lăsați-ne și nouă ceva, zău. Că am stat la 2 ceasuri până acum. Uite, lui chiar o să-i dau. Bă, stai că-ți dau. Bă, dă-i și ăsta în alb, că ăsta n-a comentat, îmi place de el. Ba aveți la venit cu peretele până acum. Păi văd că pupă peretele, dar poate și picioare, nu? Nu e așa, mă? Ia zi ceva, nu? 130901. Văd. 130901. Pup, șefule, te iubesc. Cicletă. Ce că? Nu știu, a plecat. Că ăsta mai aici. 130. Unde s-a dus plaful, mă? Mă uită-l, da? Vreți să vă spun o glumă rasistă? Nu. Nu cade în spate, duc la jos. Aparent. Păi cineva la safe? Aparent poate să intre. Da, noi suntem de mult timp. Suntem de vreo... Mă mucă, mă bat, băi, nu mai mă împinge. Suntem aici de vreo 5 minute. Al doilea jaf? Mhm. Hai mă, câte să urme, câte să... Hei. 100. Cât?
Câte 100. mai avem băieții? 100! Câte saci, câte saci? Mamă, bești mă de pe căscuță. Nu că eu îl ștrangulez. Ștrangulez pe fiecare care mai spune că tu Tăceți, faci. tăceți! Umblu cu voi așa la anturaj? Ce? Asta nu. Vorbește și puteți tu să aveți cu voi, băieți. restul. Adevărat vorbesc. Că m-a plictisit să mă duc numai la muncă acasă, muncă acasă. Care casă e întrebarea? Un apartament în chirie, dar e scump. Vreau și eu să-mi iau, dar nu știam care. Cât e chiria la tine? Până la urmă. Vedeți masca jos cu ți-a dat ăsta. Până la urmă, după aia o duci pe aia la mec. O duc. Mi-ai făcut și mie așa, ai fost băiat, îmi place de tine. Da. Bă, nu vrei și voi o pizza ceva? Am 40. Dar cât spațiu ai, mă? 140. Care e ăsta pe Puma? Cine e Iulian, mă? Nu știu. Gata, n-am saci. A venit poliția. Nu, n-a venit. Hai plecăm. Mergem? Dați-vă. Na. Dar vedeți că n-avem voie să dăm Pleacă, ceapă. eu conduc. Vin Pleacă câteva cu ore, mine. într-o oră sau ceva? Eu conduc. Na. Adică nu pot, trebuie să dai următorul job peste 30 Cât minute. ca peste tine. Du-mă la casă, Dați-le rapid. cătușele jos. Hai, handale. Nu mă, că putem să-i jefuim și după aia să-i lăsăm. Nu mă lăsați! Mai mă, Eu mă lăsați. țin în spate. Azi o statice. Nu mai urs... Mamă, dar cum să o deschis clanța cu Voi dinții? Dați-le jos! Mamă, Să de băi, mașină. ce dește mici acum am fost cu curul. Ești nebun, ce mușchi am la fesire, ești Nu știu, nebun. dați-le jos, dați cătușele jos, nu știu ce Nu mai am cum, șefule, ei. Păi nu, a că rămas trage, blocat. te trage colegul meu ăsta. Haide, trage, mă. Bă, trageți-mă Ah, pe da, afară. cum să nu? Dar de ce să stau în Dacă vin față, eu acum, astea, mă băgați în ziceți-mă. portbagaj? Plecăm? Unde te duci, bă? A, bravo. Du-mă Să la pe casă. ăsta că torbează. De fapt, mă duc Hai și și merge la un mașinile garaj. și mașinile. Vin eu acum să vă iau pe unul. Mă duc la un garaj. Ok, mulțumesc, dar Păi, nu poți să-mi dați și mașinile mie de două locuri, cătușele nu mai- jos. Dați-le de acum. Vă îmbulziți, domnii, nu vă îmbulziți. Du-mă aici la elicopter. Olă, șefule, Nu, că gata, mergi. poți să mă lași aici, Nu, dați-vă jos ai mei. Mulțumesc. Să Vedeți mai de ieși și pe sus. Unde ești, mă, Alexa? Păi ești, bă, pe mine, puteți să mă Mă, da, plimbă ursul, că e aproape casa. Hai, ta, să mai, bă, păi. Plimbă urs. Trebuie să vedem. Dacă o iau pe jos, o mor când ajung. Două jafuri complete. Unde ești, mă, jos? că vin eu după tine, Mersul pe jos face piciorul cu Să-mi trimiteți mie filmările. Fie 3. Să trimiteți mie filmările. Orul Ștefan, Le ori urc mie. pe Da, YouTube orul și ți le meu, trimit? Bă, câte jafuri avem? Eu acum două am filmat. Acolo pe Google. Eu acum două le-am dat. Scrii pe Google Câte video jafuri, în mă? link, bagi videoclipul și îți trimite un link și după el trimiți asta eu. Ce faci acum cu elicopterul? Unde ești, mă, Vicenzule? Haideți acasă. Vim acasă. Da, la Hai, avea. dă A unul venit mai poliția, bună. băi! Aia e mereu ăștia pe la final. Uite ce cal merge ăla acolo, ai văzut, mă, Alex? Mai jos, mai jos. Nu, mai jos. Mai. Zici să ți-l pune, dar tu ai luat? Bravo, Ștefan. Da. Dacă te bagi în fața mea... Ia uite, se bagă din... Ma. Am o întrebare la cel care mi-a cu Rolls Royce să-mi bat pula în cineva. Frumos cu vorba, că nu țigani. Nu mai ai Mai cartea? avem? Ar trebui să apară. Uite, fix aici. Sper că ai filmarea pornită. O am. Nu da drumul, ia-mă de... Cioacă. Stai mă, omul, că eu Păi vreau de să ce-l lași, bă, pe Gixin Beci? 5 pe 3 la grafic, Gata. 4 pe 6. 4 pe 6. Victor roleplay, gata. Și unde mi-a dat ăsta, locația? Ia ghiciți. Ce locație, mă, data e? Unde? Unde trebuie să colectez? Ia ghiciți unde mi-a dat-o. Colectare, mă. Ce prost ești, Alex!
Mă doare curul. Am nevoie de întărire aici la domnul Interpol în fața casei la 675. 675. Ce fel de problemă? Nu vrea să dea acte la control? Nici eu acum. Faci troll lunar. Va trebui să tai ultima parte din filmare că voi lua de Power Gaming. Mai luăm una. Toți pe căscuți acum. Mai dăm una. Ce-am zis? Păi trebuie să mai dăm. Normal că mai dăm una. Hai, rost de statici. Emil, a fost să și dau eu joc. E păi, noi mai avem. Ok, Emil? Hai, eu oricum iau. Trebuie 3 și s-a făcut și task-ul pentru oficializare. Gata? Dă-te morții, mă. Am făcut? Să închid filmarea? Luăm oficialul. Caută-mă pe Google Video în link. Băieți, ziceți, închid filmarea? Da, gata, Tăceți tot. dus ăia, da. Tăceți, ți-am zis. Tăceți că e ceva de făcut. Eu gata, închid filmarea, nu pasă.